foarte minunat, cu ajutorul lui Dumnezeu și Dumnezeu m-a binecuvântat. Ajungesem în America și aveam vreo 3 săptămâni și aveam în inima mea o dorință să caut persoana potrivită pe viață. Dumnezeu a lucrat minunat că am văzut-o prima oară și i-am scris pe Facebook și apoi ne-am înțeles să facem o întâlnire, să ne vedem. Ne-am văzut, ne-am cunoscut și mi-a plăcut foarte mult. Ne-am îndrăgostit unul de altul și cu ajutorul lui Dumnezeu și cu dragoste care o avem față unul de altul, am ajuns până în ziua de astăzi și am luat hotărâri să fim o viață întreagă împreună. Și dorim ca Domnul să ne binecuvânteze. Silvia este o fată foarte frumoasă și înțeleaptă și o iubesc foarte mult. A apărut dorința în inimă, că nu e bine să fie omul singur. Trebuie să aibă un ajutor potrivit. Și a spune cuvântul Dumnezeu. Silvia are foarte multe calități bune. În primul rând este o fată foarte frumoasă. Este foarte înțeleaptă. Temătoare de Domnul, iubește pe Domnul foarte mult. Și sunt foarte bucuros. Lucrurile acestea, faptele acestea, au făcut să o iubesc foarte mult. Această ocazie să fac acest pas în viață și vreau să doresc o viață plină numai de bucurii și să stai lângă Dumnezeu și toate cele mi se vor da pe deasupra. Sunt fratele lui Silvia. Eu știu toată viața mea și e fată foarte bună. Și aș știu pe Dima Petronan și amândoi fac un couple tare bun și doresc că Domnul să binecuvânteze toată viața. Eu mă numesc Sroja, sunt înveșorul nerasa Silvia. Eu doresc o viață binecuvântată de Domnul și o viață plină de bucurie. Sunt fratele lui Dima. Sunt bucuros că m-au chemat la acest eveniment. Vreau ca Dumnezeu să binecuvânteze în drumul care au pornit, să aibă casă de piatră și copii frumoși și când să nu scoată niciodată vorba din casă, să iubească cum să iubesc acum. Thank you.
același drum voi să aveți. În Iisus să vă încredeți, este drumul ce vi dam să-l urmați. Inima lui să-i dăruiți, cu Iisus voi să vorniți, toată viața să fiți fericiți. Ales pentru dumneavoastră un verset care este scris la Romani, capitolul 11, cu versetul 36. Este un verset simplu, scurt și ușor, pe care eu cred că aveți nevoie și sunteți, este mandatoriu, este obligat să-l duceți prin toată viața voastră. Și spune Romani, capitolul 11, versetul 36, în felul următor. Din El, prin El și pentru El sunt toate lucrurile. A Lui să fie slava în veci. Amin. Din El, prin El și pentru El, din Domnul nostru Iisus Hristos și pentru Domnul Iisus Hristos, să fie toate lucrurile, respectiv și căsătoria aceasta. Amin. A venit de la Dumnezeu și să fie pentru Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui. Și primul lucru la care vreau să vă atrag atenția, că familia aparține lui Dumnezeu. Dacă este familia din El și dacă este familia pentru El, pentru Dumnezeu, este foarte important să știi cui aparține această familie. Ea nu este familia, nu va fi familia lui Dima sau nu va fi familia lui Silvia. Familia aceasta este familia lui Dumnezeu și este pentru Dumnezeu. Este greșit să crezi că soția îți aparține ție. Și tu poți să faci ce vrei cu ea și poți să te comporți cum îți place inima și cum te taie prin minte. Și este greșit să crezi că soțul este proprietatea ta și poți să manipulezi și să organizezi lucrurile așa de frumos și de iscusit cum știe o femeie, cum spune vorba că bărbatul este capul, dar gâtul este femeia, da? Și face ce dorește. Păi într-o familie creștină așa ceva nu este. Într-o familie care trăiește, care este pentru Iisus Hristos, o familie care este pentru Dumnezeu, acolo stăpânul, familia aceea aparține nu soțului, familia nu este a mea, familia nu este a ta, familia este a lui Dumnezeu. Amin. Pentru că dacă sunteți una, dacă doi, cum spune Sfânta Scriptură, dacă doi se devin una, atunci nu mai are a cui să fie. Nu poți să spui că este a mea sau este a mea, pentru că deja voi vă deveniți una. Și dacă deveniți una, nu mai are cine să pretindă la familia aceasta. Voi sunteți una. Nu aveți ce împărți. Familia voastră este al lui Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui. Și atunci când tu știi că partenerul tău de viață, soțul sau soția, sau copiii în viitor, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Și atunci când tu știi că acela care este lângă tine, soțul și soția ta și copiii tăi, nu ți aparțin ție, aparțin lui Dumnezeu și Dumnezeu îi cunoaște pe nume și Dumnezeu este acela care spune că are grijă de voi și cunoaște toate lucrurile, atunci tu te comporți diferit. Nu te comporți cu aproapele tău, cu partenerul tău, ca cu o proprietate, ca cu un lucru vremelnic, dar te comporți ca cu ceva care stăpân este Dumnezeu și tu vei avea grijă cum să te comporți cu iubitul tău sau cu iubita ta. Dumnezeu să vă binecuvânteze. A doilea lucru care vreau să-l amintesc în această zi și să vă îndemn să fiți prieteni.
Nu știu de ce se crede că în familie nu ar trebui să fie, dacă începeți să vă numiți soț și soție, deja prietenia dispare. Nu. Prietenia trebuie să devină tot mai bună și tot mai strânsă. Să fie plină de sinceritate și dedicare. Uitați-vă cât de frumos se comportă prietenii în viață. Cât de bine prietenii vorbesc unul cu altul, cât de plăcut prietenii au relații, se ajută, sar la nevoi. Și în familie, după o bucată de vreme, cu părere de rău în multe cazuri, oamenii se obișnuiesc, prietenia dispare, apar lucruri familiare, oamenii încep să-și permite lucruri tot mai urâte și neplăcute în casă. Pe când cei din jurul nostru, cei dragi ai noștri, își merită respectul, își merită dragostea, își merită răbdarea să-i o dăm și toleranța în timpul vieții și în timpul anilor, nu numai până la căsătorie, dar și după căsătorie și cu mulți, mulți ani înainte. Odată o familie făcea, o familie de, în vârstă deja, a avut un caz, au făcut o celebrare de 50 de ani de căsătorie. 50 de ani de căsătorie. Au chemat oaspeți, toți în jurul mesei. După ce oaspeții au plecat, cuplul acela, soțul și soția, deja în vârstă, soția pe la bucătărie mai strângea mesele care erau acolo, mâncarea, soțul era în altă cameră și soția strigă: uite, aici este mâncarea care îți place ție, vii să mănânci? Și soțul, dacă era în vârstă și avea probleme cu auzul, strigă din partea cealaltă: da, știu că și eu m-am săturat de tine. Știți, în timpul vieții, n-am vrea ca peste 20 de ani, 30 de ani de căsătorie să se întâmple așa, să se petreacă așa lucruri în familia dumneavoastră. Am vrea să puteți să vă bucurați unul de altul și de binecuvântarea pe care Dumnezeu vă da. Din cauza aceasta, este bine să fiți prieteni și, și ultimul lucru la care vreau în această zi să vă îndemn este să fiți sensibili la călăuzirea divină a lui Dumnezeu. Să fiți fii sensibil la călăuzirea supranaturală a lui Dumnezeu. Tu nu dorești să zidești o casă fără Dumnezeu. Tu nu dorești și nu poți să zidești o casă fără Dumnezeu. Familia nu este ceva care ai pus un copac în pământ și ai uitat de el. Familia este ceva la care trebuie să zidești întotdeauna. Familia este ceva pentru care trebuie uneori să lupți și Dumnezeu să vă dea înțelepciune, să aveți relația aceasta cu Dumnezeu întotdeauna și să țineți minte versetul: din El, prin El și pentru El. Din El, prin El și pentru El este familia mea. Multe familii, mulți tineri s-au căsătorit și după căsătorie au uitat de lucrarea lui Dumnezeu. Să nu fie, nu este bun lucrul acesta. După o lună de zile de vacanță, honeymoon, se întorc înapoi și încep să dea datoriile sau se apucă de lucru și au multe, multe planuri. Păi, planurile pentru familia dumneavoastră nu sunt la voi. Planurile pentru familia voastră sunt acolo la Dumnezeu și voi trebuie să le descoperiți, aceste planuri. Să stați aproape de Dumnezeu, să le aflați și Dumnezeu în felul acesta vă va binecuvânta. În timpul vieții de familie, pentru fratele Dima în special, sunt multe decizii de luat. Sunt multe hotărâri și de deciziile acestea va depinde soarta și viața celor din jurul tău. Ei sau se vor bucura sau vor suferi. Din cauza aceasta este nevoie să păstrezi relația cu Dumnezeu și să păstrezi conexia cu Dumnezeu ca să fii o familie zidită și călăuzită, supranatural, de puterea și înțelepciunea lui Dumnezeu. Și ultimul lucru, încă un lucru la care v-aș îndemna: bucurați-vă, așa spune Sfânta Scriptură. Iarăși zic, bucurați-vă. S-a luat obiceiul că atunci când vine soțul de la lucru,
și intră în casă, soția este responsabilă pentru nastrăienie, pentru dispoziția soțului. Ea trebuie să pregătească masa, că dacă masa nu e pregătită, ar putea să nu fie așa copiii, n-ar trebui să fie prea gălăgioși, că dacă soțul este prea obosit. De unde s-a luat obiceiul acesta că bucuria în inima omului vine din exterior? Dacă când vine soțul în casă, bucuria trebuie să vină de la soție, de la copii, de undeva ceva trebuie să ne aducă bucurie. Nu este biblic lucrul acesta. După Sfânta Scriptură, eu știu că bucuria vine din inima omului, din lăuntru. Fiecare om, și bărbatul, și soția, fiecare este responsabil pentru bucuria lui. Și bucuria care iese din inimă, acea bucurie să fie în viața dumneavoastră. Să nu punem vina și să nu punem responsabilitatea pe aproapele nostru din casa noastră, pe cei dragi ai noștri, că eu nu sunt bucuros și n-am dispoziție, că cineva este vinovat, că cineva nu a făcut ceva. Nu, nu, nu. Bucuria vine din inimă și dintr-o relație sănătoasă cu Dumnezeu. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Să țineți minte că familia îi aparține lui Dumnezeu. Să fiți prieteni, să fiți sensibili și în felul acesta vă veți bucura voi și copiii voștri pe care Dumnezeu vă i-a dat. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. O, Doamne bun, ziua de mâine nu este noastră, ci este a Ta. Dar vai de viața trăită departe de Tine, o, Doamne, devine un chin. În mâinile Tale îmi pun viitorul, că știu doar la Tine e dulce sublim. Dar vai de viața trăită departe de Tine, o, Doamne, devine un chin. Dar vai de viața trăită departe de Tine, o, Doamne, devine un chin. Domnul să ne ajute pe toți. Amin. La apostolul Pavel, la Saul, când a mers pe drumul acesta al Damascului, când s-a întâlnit, a spus că măcar că ochii erau deschiși, nu vedea nimica. Și aș vrea să vă spun că aici e posibil doar cu ajutorul Duhului Sfânt. Doar cu ajutorul lui Dumnezeu, la foarte multe lucruri, la început, acum, până când vă veți dezvălui adevărata identitate, până când vă veți cunoaște, până când veți încerca să vă potriviți unul cu celălalt, va trebui să închideți ochii, va trebui vreo 2-3 zile să stai cu ochii închiși, măcar că îți deschizi, dar să nu vezi. Și Domnul să vă ajute și la lucrul acesta. Pentru că dragostea, spune cuvântul lui Dumnezeu, dragostea acopere câteva lucruri? N-am înțeles. Câteva lucruri? Totul. Dragostea acopere totul. Dacă din dragoste vă căsătoriți în ziua aceasta, aș vrea să vă spun, la voi în familie va veni Iisus. Cu voi în familie va fi Iisus. Și pentru că Iisus se implică în familie, familia voastră va dăinui. Dar nu uitați adevărata identitate. Nu uitați atributele pe care le am eu, nu soțul meu, sau atribuțiile pe care le are el și nu soția. Domnul să vă ajute la lucrul acesta. Și a fost nuntă în satul Cana, în Ținutul Galileea. N-a mai fost de când e lumea altă nuntă ca aceea. Nu în temple strălucite, nu în falnice palate, ci în sat, într-o grădină, sub smochin și sub prelate.
Bărcile lăsând la țărmuri cu odgoane și cu plase, rând pe rând s-au strâns pescarii aplecând priviri sfioase. Între flori stătea mireasa lângă fericitul mire, iar în alba ei cămașă dintr-un văl de insubțire, el cu mantie prelungă și culată cingătoare, surâzând cu o privire blândă și o crotitoare. Când deodată printre ramuri de măslin cu muguri proaspeți, toți mesenii întorc privirea către noul grup de oaspeți. Cine-i? Cine-i zboară șoapte? Cum nu știți, se aude încet? E Iisus cu ucenici, e Iisus din Nazaret. E un învățător mai tânăr, dar vorbește cu putere. Toți și-au țintit privirea dornici de o mângâiere. Ce era Iisus anume, nu aflase nimeni încă, dar s-au ridicat nuntașii într-o liniște adâncă și lăsând spre cerul gândul către cel preanalt să fugă, cu a lui glas ce n-are seamăn, începu Iisus o rugă. Plâng bătrânii aplecându-și tainic fruntea lor măruntă. Căruntă, ce frumos, ce măreție cu Iisus să fie la nuntă. La oaltă cu pescarii se așează învățătorul, un fior trecut prin inim și era din cer fiorul. Lângă el veni sfioasă maica lui cu ochii în rouă, iar la urmă ucenici și cei chemați de o zi sau două. Ca un susur de pădure se porni un psalm pe buze, cântecul vibră sub ramuri ca o doină din cobuze, iar la urmă în tăcere cei mai vârstnici încercare lui Iisus, învățătorul vreun cuvânt adânc se ceară. Unui spuse o durere, altorii ceru un sfat, se făcea lumină în inim ca prin un râu spre revărsat. Nunta se părea o ploaie de lumină prin ogor și deodată mama sfântă dintre gaze, dintre sluși, se apropie în taină de Iisus cu un suspin. Nu mai iau un vase vin. Știi ce-mi cer? Răspunde fiul cu tristețe oarecum. Vremea de minuni și semne va veni, dar nu-i acum. Vă voi da și vin și pâine, nu ca în zilele străbune. Mama către strui se întoarce, faceți tot ce vă va spune. Umpleți vasele cu apă, porunci Iisus, și iată 6 vase mari de piatră s-au umplut cu apă îndată. Scoateți, dați și dați să guste nunul mai întâi din ea. Și-a gustat o cupă nunul neștiind de unde bea. A gustat și în piept deodată a simțit venind un har. Se uită mirat la cupă și sorbi din cupă iar. Și privindu-și cupa goală, a rămas într-o uimire. Mai cerut din nou o cupă și îl chemă la el pe mire. Hai, spune-mi, îi șopti în taină. Orice om când dă o masă, toarnă mai întâi în cupe vin de o viță mai aleasă. După 2-3 pahare, când de veselia întoi, scoate altă băutură, care e mai puțin de soi. Tu, fără să-mi spui o vorbă, mie care vă sunt nun, ai lăsat să dai la urmă tocmai vinul cel mai bun? Vin mai bun, dar ce vorbă e asta? Păi vin nu mai avem deloc. Mirele sorbit din cupă, pieptul se umplu de un foc. Și au trecut din mână în mână vinul tainic în pahare. Dar ce fel de vin e acesta? Se întrebară cu mirare. Nu e vinul ce amețește și cu basme te încântă? E un izvor de mângâiere și de bucurie sfântă? Din ce struguri pricurară stropilul în cupa lor? Cine o fi adus din cerul vinul sfântului fior? Ce n-ar da, bogații lumii, ce n-ar da pentru un pahar? N-au ei aur să plătească ce au primit pescari în dar? Ce n-ar da profeții legii ce au gustat din vechiul vin? Ei doar l-au dorit prin Duhul, dar aici paharul e plin. O, ce cânte, ce răsună, sus pescari, paharul sus. Doamne, bine e la nuntă când acolo e Iisus. Și pe când mesenii cântă și petrec în voia lor, ucenicii cu mirare îl privesc pe învățător. Ei în el văd o lumină ce își ridică încet văpaia și se arată în întuneric, cum a scris de mult Isaia, în pământul de ocară, în ținutul Zabulon, în hotarul lui Neftali, unde zboară jalei zvon, lângă mare, pe câmpie, mai departe de ocean, în ținutul Galilei, peste albez de lor noian, răsăriva o lumină, umbra morții risipind, și în sărmanele lor inim, licăriri de zori se aprind. Păi el, Iisus, e răsăritul unui soare plin de foc. Ieri le-a fost învățătorul, azi e un mare proroc. În curând, ca prinț al păcii, va surpa străvechiul zid. Va fi însuși împăratul din sămânța lui David. El va fi apoi Mesia care frânge lanțul greu. Și cât stoma îi vor spune, Domnul Dumnezeul meu. Și-au trecut paharul slave dintr-o mână într-altă mână, dintr-un secol în alt secol, peste negura păgândă și-au venit mereu la nuntă, ca și astăzi, tot mai mulți, nu atât cei tari și falnici, cât cei slabi și cei desculți. Dacă în cele 6 vase o mai fi belșug de vin, nu știu. Dar ce știu, știu bine că paharul nostru e plin. O, veniți, veniți la nuntă, cât e vinul cel de soi, cât e ușa lară deschisă, cât Iisus e aici cu noi. O, ferice de aceea care în patria de sus
vor sorbi paharul slavei lângă mirele Iisus și ferice de aceea ce prin viața lor frumoasă lui Iisus la marea nuntă îi vor fi în cer mireasă. Amin. Cei ce se întâmplă, fiindcă am să-i pun întrebări lui sora Silvia, vreau să spun despre ea mai mult, că eu o cedat la cei ce era, la familia care o crescut-o, la părinții, fratele Victor, sora Galea, și cuvântul spune că îi vor lăsa și se vor lipi unul de altul, se va forma o altă familie. Și sora Silvia o face binevol, deși știu, familia o cunosc de mult, de când eram copii, poate. Cunosc și familia de la Moldova, cunosc cum au crescut copiii ăștia și n-au avut prea multe restricții sau au avut o familie frumoasă în care a crescut Silvia și totuși au decis ca să răspundă chemării lui fratele Dima. Și așa cum spune Biblia, un cuvânt să fie supus în toate lucrurile bărbatului ei. Sau asta este întrebarea care vreau să o pun, dacă ești gata să faci lucrul acesta, să fii supus în toate lucrurile lui Dima ca bărbat. Da, din dragoste. Domnul să te binecuvânteze. Vedeți că e un lucru care trece peste, cum să zic, mă gândeam altădată, trece peste gândirile noastre sau peste logica noastră. Cineva care are atâta libertate, atâta fericire, atâta frumusețe într-o familie, se decide ca să fie ascultătoare de altcineva. Dar asta este ceea ce Dumnezeu a rânduit și asta, știți, este o frumusețe a lucrurilor familiare. Este un lucru foarte frumos. Eu am discutat de multe ori și cu tineri și cu surori, fete necăsătorite, și unii sunt mai închiși, unii sunt mai deschiși. Cineva a spus așa, zice, atât de mult aș vrea să mă căsătoresc cu un bărbat ca să fiu supus și să știu că stau în dosul cuiva care are toată autoritatea asupra mea, care are toată puterea, curajul să mă apere, să se roage pentru mine, adică e gata ca să fie în toate punctele acestea care le cere Biblia să fie supusă și să fie o nevastă pentru un bărbat care trebuie și el de partea lui să-și împlinească datoriile lui ca bărbat. Vreau să întreb sora Silvia dacă, până când vreți să faceți legământul acesta între tine și Dima? Până la moarte. Până la moarte. Domnul să vă binecuvânteze și să păstrați legământul acesta. Ar fi multe întrebări care s-ar putea depus, dar vă spuneam altădată despre o carte care cineva a scris-o și a scris reguli acolo, ce trebuie să facă soția, cine spală, știu eu, cine mătură, cine aduce bani. Și la urmă au spus așa, deși regulile astea sunt numai pentru cei care nu mai au dragoste. Adică trăiesc după un jurnal așa. Cei care au dragoste nu au nevoie de toate aceste reguli, fiindcă dragoste este cei care rezolvă toate celelalte lucruri și sperăm și credem că în familia aceasta dragostea care v-a condus la aceasta, deci întrebarea am pus-o prima puțin altă fel și sora Silvia a răspuns deodată că din dragoste sau din dragoste se fac toate aceste lucruri și Domnul s-o binecuvânteze. Sau a răspuns la două întrebări odată. Vreau să întreb, fiindcă este foarte important, înainte ca să vorbească fratele Vlad, vreau să întreb părinții care au crescut copiii aceștia, fratele Janiel cu sora Zina, care l-au crescut pe Dima, dacă ei sunt de acord și dacă binecuvântează alegerea lui. Da, da, suntem de acord. Domnul să binecuvânteze. Amin. Și pe voi, Domnul să vă binecuvânteze pentru toată truda care ați spus-o și l-ați crescut, l-ați educat ca la o vârstă atât de frumoasă
și atât de periculoasă la care atâția tineri se pierd, el să fie astăzi aici în casa Domnului și să ne rugăm pentru el, pentru căsătoria lor. Domnul să vă binecuvânteze. Este fratele Victor cu sora Galea și aș vrea să-i spună și ei cuvântul lor. Noi suntem de acord și binecuvântăm și Domnul să binecuvânteze. Domnul să fie cu ei și cei mai mari binecuvântare, ca când vor chema numele Domnului, Domnul să fie găsit și smuriat. Amin. Să binecuvânteze viața lor și să fie cu ei. Amin. Ultima vreme, fratele Dima mai des venea aici, la voi, decât la noi. Și am înțeles de ce. S-a meritat Dima. Slavă Domnului. Dumnezeu să binecuvânteze, în primul rând, vreau să zic, Dumnezeu să binecuvânteze părinții. Amin. Cred că și pentru ei este o zi foarte emoționantă și deosebită. Și așa cum se iubesc și acești tineri acum, foarte mult aș dori ca și părinții, aceste două familii, acești doi părinți, să se iubească și ei între ei. Amin. Să fie uniți și să se iubească. Și Dumnezeu în felul acesta va aduce binecuvântare și peste ei. Și este foarte scump și valoros atunci când părinții sunt de acord. Când părinții sunt de acord și îi binecuvântează pe tineri în căsătorie. Și nu sunt lucruri de acestea îndoielnice și când cineva nu este de acord pentru ceva, este foarte important binecuvântarea părinților. Și ne bucurăm că tinerii sunt din așa familie, adică ne bucurăm ca familia, Dumnezeu a binecuvântat familiile, ca să fie familii bune, aproape de Dumnezeu și să fie lucrurile după rânduiala Sfintei Scripturi. Dumnezeu să binecuvânteze părinții și pe Dima. Amin. Și pe Silvia. În această zi văd că Silvia zâmbește și pentru Dima. E normal, Dima, nu-i problemă dacă nu zâmbești, pentru că este o zi foarte serioasă. Este și o sărbătoare, dar în această zi faci un pas de la care înapoi nu mai ai dreptul să mergi. Așa ne învață Sfânta Scriptură. Și eu cred că și așa este corect, că nu mai poți merge înapoi să trădezi omul cu care te-ai unit pentru toată viața. De aceea vreau să te întreb dacă ești gata să mergi înainte pe calea aceasta a căsătoriei, indiferent de ce lucruri sau greutăți sau schimbări vor apărea în viață. Ești gata să mergi înainte până la capăt? Da, sunt gata. Nu te va speria nicio greutate, nu te vor speria copiii sau bilurile sau poate probleme de sănătate, Dumnezeu să vă ferească de ele, sau multe, multe alte lucruri și îngrijorări ale vieții. Vei putea să mergi până la capăt? Da, da, noi putem. Slavă Domnului! Cu ajutorul Domnului, da. Îți mulțumesc pentru familia care mi-ai dat-o, Doamne. Îți mulțumesc pentru copiii mei. Îți mulțumesc pentru ascultarea care ai pus-o în ei, Doamne. Știu că nu este meritul meu, Doamne. Vine în fața Ta, Doamne, și îți mulțumesc, Dumnezeule, că și ne-ai ajutat până în prezent. Te rog să binecuvânteți pe Silvia, Doamne, binecuvântează pe Dima. Lasă binecuvântarea Ta asupra lor, Doamne, să-i face o familie binecuvântată, să face o familie credincioasă, Doamne. Să știe, Doamne, că să alerge la Tine, când vor veni greutăți, când vor veni necazuri asupra lor, Doamne, să fie Dumnezeule să strige la Tine ajutorul, să știe că vine de la Tine. Vii cu noi, Doamne, binecuvântează mai departe, Doamne, binecuvântează oaspeții care au venit. Îți mulțumim pentru toate, Te lăudăm și Te binecuvântăm, Tată, de acum și până veci. Doamne, și dorim a Ta binecuvântare mai departe, dorim, Doamne, frica Ta să rămână în ei. Eu îți mulțumim să-L slavi că și Tu așa ai făcut și Tu ceea ce faci este minunat, slăvit să vină Hristos. Binecuvântă, Doamne, cu ascultare și supune de cuvântul Tău. Frica Ta să fie asupra lor, Hristos. Dumnezeu slavi, binecuvântează ca în dragoste să trăiască. Și, Doamne, să cheamă numele Tău, să se roage necurma către Tine, Doamne, iar Tu să-i asculți, iar Tu să-i binecuvintezi, iar Tu să-i ocotești, iar Tu să-i îndrumezi, Dumnezeu slavei, căci
Doamne, aceste ființe vor avea necazuri, iar cu Tine, Doamne, sunt mai mult ca biruitori. Binecuvintează-i numele Tău. Doamne, ascultă și, Doamne, dă-le putere, ajutorul Tău, Doamne, Zău slavii. Zău nostru, Doamne, bine Zău slavii, oaspeții, Doamne, care au venit. Să ne bucurăm la această zi, Doamne, binecuvântă și pe ei, Hristos. Eu sunt în prezența Ta, Hristos, rămâi în toate cu noi. Rămâi călăuza noastră și a lor, Hristos. Și, Doamne, noi să ne bucurăm de ceea ce vei face Tu. Numele Tău să fie proslăvit. Aducem glorie, laude, acum până în veci. Amin. Tatăl nostru, Te rugăm să-i legem funele dragostei Tale în căsătoria aceasta, Doamne Iisuse, până la sfârșitul vieții, la moarte, să fie cu Tine și legați, Doamne, în dragostea Ta perfectă, cerească, Doamne. Binecuvintează-i, Doamne, binecuvintează-i și dăruiește-le, Doamne Iisuse, și împlinește-le toate dorințele în viața lor și copiii sănătoși și frumoși, Doamne, să le dai. Eu îți mulțumesc pentru copiii care mi-ai dăruit, Tată din ceruri. În numele lui Iisus Hristos, Tată din ceruri, îți mulțumesc pentru cuscri, Doamne, care ai binecuvântat familia lor să crească, Doamne, fetiță frumoasă, Doamne, și binecuvântată pentru Dima, pentru copilul nostru, că sunt copiii Tăi, îți mulțumim, Tatăl nostru. Binecuvintează-i, Doamne, în întregime, cu harul și binecuvântările Tale. Binecuvântă oaspeții nuntașii, Doamne, să se simte, Doamne, la o dispoziție binecuvântată prin Duhul Sfânt. În numele lui Iisus Hristos îți mulțumesc, Tată. Binecuvântează frații, Doamne, prin punerea mâinilor, să binecuvântezi mâinile lor, Doamne, și să-i umple cu Duhul Sfânt, Doamne Iisuse, ca totul, Doamne, să se facă. În numele Domnului Iisus Hristos Te mulțumim. Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Doamne, îți mulțumim și de acești copii care Tu ne-ai dăruit. Dumnezeule veșnic și puternic, Te rog să-i binecuvintezi cu binecuvântarea Ta. Să reverși, Doamne, pe drumul vieții care îl pornesc, să-l pornească cu Tine, Iisus. Să Te iei pe Tine înaintea lor, ca Tu să fii cu ei, Iisus, alăturea. Întotdeauna când Te-or chema la greutăți, la necazuri, Doamne, Tu să-i binecuvântezi în toate, Iisus. Doamne, îți mulțumesc și de oaspeții care au venit la nunta aceasta, Doamne. Tu să-i binecuvântezi pe toți, Iisuse, ca bucuria noastră să fie împreună de plină, Dumnezeule veșnic și puternic. Îți mulțumim de toate, Te slăvim, Te preamărim, de toate binecuvântările până astăzi îți mulțumim. Mai departe, rămâi cu noi, binecuvântat în familiile noastre, binecuvântează și pe cuscri care Tu, Doamne, ai îngăduit ca să fim împreună în ziua aceasta. Dumnezeule, îți mulțumim și de ei, și de Silvica care ne-ai dăruit-o, Iisus, și de Dima care, Doamne, l-am crescut în familia noastră, că a fost un fiu ascultător. Îți mulțumim de el, Iisus, dar cuvinte, îți mulțumim, Iisus, să duce slavă. Tu l-ai întărit până acum să-l binecuvintezi și mai departe. Tată, Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Slavă Ție și mărire, Doamne, să-Ți n-am cuvinte să-Ți mulțumesc, Doamne, pentru dragostea Ta și pentru binecuvântările Tale, Iisus, slavă Ție, Doamne. Doamne, Iisuse, dorim, Doamne, că acest pas care îl începem, să-l începem cu Tine, Doamne, și Tu să reverși binecuvântarea Ta peste noi, Iisus, aleluia. Ai milă de noi, Doamne, Iisuse, și vrem să-Ți mulțumim, Doamne, pentru tot ce ai făcut Tu pentru noi până acum, Dumnezeule. Vreau să-Ți mulțumesc, Doamne, că Ți mi-ai dăruit o soție, Doamne, atât de frumoasă și înțeleaptă și temătoare de Tine. Slăvit să fie numele Tău, Doamne Iisuse. Te rugăm, Doamne, ca Tu să ne binecuvintezi în continuare, Doamne, pe această cale care am pornit, Doamne, să rămânem credincioși Ție. Te rugăm ca Tu să-i binecuvintezi, Doamne Iisuse, și în continuare, Doamne. Și îți mulțumim, Doamne, pentru toate, Doamne, lucrările Tale minunate care Tu le faci pentru noi, Doamne. Și Te rugăm, Doamne, ca în această zi deosebită și minunată, Doamne, ca Tu, Doamne, să revergi binecuvântarea Ta peste noi, Doamne Iisuse, pentru întreaga viața noastră, Doamne, ca să rămânem ascultători de cuvântul Tău și să rămânem copiii Tăi, Doamne, până la sfârșitul vieții, Doamne, ca să putem să moștenim viața veșnică cu Tine, Doamne. Pentru toate Îți mulțumim și Te slăvim pe Tine, Tată, Fiul și Duhul Sfânt. Amin. Doamne, Tată, eu vin în fața Ta, Doamne, Tată, și Îți mulțumesc pentru Ție de astăzi, Doamne. Doamne, Te rugăm, Doamne, Tată, Tu să-i binecuvântezi mai departe, Doamne. Te rugăm, Doamne, Tată, Tu să ajuți pe mie și Dima, Doamne, Tată, să trăim, Doamne, Tată, viața cu Tine, Doamne, până la moarte, Doamne.
să fim, Doamne Tată, exemple pentru alții, Doamne Tată. Ajută-i, Doamne, să trăim după cuvântul Tău, Doamne Tată. Ajută, Doamne. Te rugăm, Doamne Tată, Tu să binecuvântezi părinții mei, Doamne. Te rugăm, Doamne Tată, Tu să-i răsplătești, Doamne Tată, cu ce ai făcut mult pentru mine, Doamne. Eu vreau să mulțumesc, Doamne Tată, pentru părinții lui Tima, Doamne Tată, cu ce l-au crescut într-o familie creștină, Doamne. Te rugăm, Doamne Tată, Tu să binecuvântezi biserica aceasta, Doamne Tată. Venim înaintea Ta, Doamne, și recunoaștem cât de bine este, cât de plăcut este, cât de minunat este, Doamne, să avem părtășie cu Tine, Doamne. Să avem binecuvântarea Ta, Doamne, cât de plăcut este să ne încredem în brațele Tale, Doamne. Iată că în această zi, Doamne, am venit să încredințăm în brațele Tale, Doamne, pe Dima și pe Silvia, Doamne. Să încredințăm și să-i dăm în mâinile Tale, Dumnezeule, să Te rugăm pe Tine, în numele Lui Iisus Hristos, Doamne, să Te rugăm, să Te implorăm, Doamne, să-i binecuvântezi într-un mod deosebit, Doamne. Să ai grijă de ei Tu, Dumnezeule, să iai Tu, Doamne, Dumnezeule Sfinte, în urmărirea Ta, să ai Tu, Doamne, supraveghere asupra lor, Doamne, Dumnezeule, și în fiecare zi din viața lor, Doamne, ca ei să simtă și să cunoască mâna Ta. Să vadă, Doamne, fața Ta, Doamne, lumina feței Tale, să simtă privirile Tale peste ei, Doamne. Te rog, binecuvântează-i, Doamne, binecuvântează-i, Dumnezeule, și în zile de bucurie, Doamne, să nu se îndepărteze de la Tine, Doamne. Binecuvântează-i și în zile de încercare, Doamne, să nu cadă de oboseală, Doamne. Binecuvântează-i, Dumnezeule, și împrospătează-le puterele, Doamne, în vremurile grele, Doamne, să-i înviorezi, Dumnezeule, și să le dai tărie, Doamne, și credință și o nădejde vie. Pune, Dumnezeule Sfinte, numele Tău peste această familie, peste această casă nouă, Doamne, prin care numele Tău să se proslăvească, Doamne. Dorim să-i binecuvântezi, Doamne, ca să se proslăvească numele Tău prin ei și prin copiii lor, Doamne. Binecuvântează-i, Doamne, cu sănătate, binecuvântează-i cu copilași, Doamne, binecuvântează-i cu prosperitate financiară, cu prosperitate trupească și cu prosperitate duhovnicească, Doamne. Duhul Sfânt, Doamne, să fie peste ei și casa lor în fiecare zi, Doamne, întotdeauna, și ajută-i, Doamne, să țină minte, Doamne, poruncele Tale, ajută-i să nu uite legile Tale, ajută-i să nu uite, Doamne, ca să se încredințeze în Tine, Doamne, și la bucurie și la necaz, în mâinile Tale, Doamne, încredințăm în numele Lui Iisus Hristos. Amin. Amin. Tată din ceruri, suntem aici în prezența Ta, Doamne, cu tinerii aceștia. Am venit după cuvântul Tău și știu, Doamne, că cuvântul care ne spune noi în felul acesta să punem numele Tău peste copiii noștri, dar Tu ești cel care binecuvântezi, slăvit să fie numele Tău. Doamne, noi am simțit și ne bucurăm de prezența Ta aici. Și știu că Tu ai venit ca să faci lucrarea aceasta, Doamne, deși vrem să-Ți mulțumim. Te-am rugat cu toată adunarea, Doamne, pentru ei, pentru Dima și pentru Silvia, Doamne, ca să-i binecuvântezi și să-i legi în căsătoria lor. S-au rugat părinții lor care i-au crescut, Doamne, s-au rugat ei fiindcă doresc lucrul acesta. Ne rugăm noi ca slujitori înaintea Ta, Doamne, dar știu că lucrarea este a Ta și Tu ești cel la care reverși binecuvântare, Doamne. De aceea Te rugăm, fă-ți și partea Ta, Doamne, și revarsă binecuvântări din belșug peste familia aceasta tânără, Doamne. Să binecuvântezi, Te rog, Doamne, pe Dima și pe Silvia, Doamne, și familia asta să fie totdeauna înaintea Ta, Doamne, și în protecția Ta, Doamne. Te rog pentru Dima să-l binecuvântezi ca cap de familie, Doamne, să-i dai înțelepciune, să poată conduce familia, să-i dai putere, să-i dai sănătate, să-l călăuzești Tu, Doamne, și să-i dai totdeauna călăuzire cum să procedeze în familia lui, Doamne. Doamne, fă-l totdeauna să fie cap, nu coadă. Totdeauna, Doamne, să aibă autoritatea înaintea Ta, Doamne,
și totdeauna să călăuzească familia lui, ca împreună cu toți ai lui să ajungă și în împărăția ta. Te rog și pentru sora Silvia, Doamne, să o binecuvântezi, să-i dai sănătate, să-i dai putere, Doamne, să-i dai dragoste totdeauna, Doamne, ca să poată, Doamne, să facă totdeauna o atmosferă plăcută în casa ei, în familia ei, ca să poată să-și iubească familia, Doamne. Și te rog să le dai copii sănătoși, Doamne, să le dai copii ascultători, copii credincioși, Doamne, ca să ne bucurăm de familia aceasta și Tu să-i folosești în lucrarea Ta. Doamne, noi îi încredințăm în mâna Ta, ne retragem mâinile, Doamne, dar mâna Ta, te rog, să rămână totdeauna asupra lor și drumul lor, Doamne, să-l sfârșească acolo în împărăția Ta. Rămâi binecuvântat în toate, Doamne, și numele Tău să fie laudat. Doamne, să binecuvântezi și părinții lor, familiile acestea care i-au crescut, Doamne, vor fi între ei o relație mai deosebită ca până acum. Doamne, Tu să fii acolo implicat ca totdeauna pacea, liniștea, sfatul care vine ca de la părinți la copii, Doamne, să fie totdeauna, Doamne, în măsura în care Tu o îngădui și să aducă folos în viața tuturor. Iar noi pentru toate Ți-ați mulțumim. Pe Tine Te binecuvântăm și Te laudăm. Tată, Fiu și Duh Sfânt. Amin. Noi puțin am trecut cu timpul, dar vrem până la urmă să-i felicităm pe Silvia, pe Dima, pe cei mai tineri familii și să le dorim drum bun în viață. Amin. Spune eu și o dată fraților săi să nu vă certați cu voi. Drumul începe, drumul căsătoriei, să dorim ca totdeauna să fie pace între voi, binecuvântarea Domnului să fie între voi și în felul acesta să continuați drumul. Domnul să vă binecuvânteze. E o zi măreață în care voi doi vreți să vă uniți și împreună cu Iisus pe o cale nouă să porniți. Dumnezeu a rânduit această zi din veșnicii și vrem să cântăm cu îngerii. Doamne, binecuvintează și cu îngerii în cor. Te rugăm ca viața întreagă să le fii ocrotitor. Umple Tu cu fericire casa lor neîncetat. Doamne, fii în veci glorificat. Doamne, binecuvintează și cu îngerii în cor. Te rugăm ca viața întreagă să le fii ocrotitor. Umple Tu cu fericire casa lor neîncetat. Doamne, fii în veci glorificat. Cea mai frumoasă pereche din această zi, Dima și Silvia, Dumnezeu să-i binecuvinteze.
astăzi, Doamne, eu te rog să intri în grădina ta ce-ai semănat, să uzi florile ce s-o filite, cu petale-n jos ce s-au lăsat. Astăzi, Doamne, eu te rog să intri în grădina ta ce-ai semănat, să uzi florile ce s-o filite, cu petale-n jos ce s-au lăsat. Cântă, floare minunată, cântă neîncetat, astăzi grădinarul te-a udat. Cântă, floare minunată, cântă neîncetat, astăzi grădinarul te-a udat. Ce obiect din bucătărie este plin de găuri, dar poate ține apa? Vreau doar prin ridicare de mână, da? Sita. Nu. Am văzut acolo niște mâini ridicate, așa că o să merg până acolo să vedem dacă răspunsul este corect. Cine? Cine a ridicat de aici? Spuneți cu voce tare. Buretele de spălat vase. Buretele de spălat vase, așa este, corect. Așa că o să plecați acasă cu un premiu. Ia să vedem cadou pe care l-ați câștigat. Este o, nici nu știu, o răzătoare pentru alimente. Așa că felicitări. I have found myself a hiding place. I have found myself a secret space. In the presence of Almighty's love, in the safety of the Savior's arms, that I will run to my hiding place. Oh, I will run to my hiding. I will run to my hiding place. Vreau să vă felicit cu acest eveniment care în această zi ați făcut acest pas să luați o decizie amândoi să porniți pe drumul vieții împreună. Vreau ca și Dumnezeu să vă binecuvinteze și El să vă fie călăuz pe acest drum. Să aveți un drum bun, plin de lumină, de fericire și cum vă iubiți acum, să vă iubiți tot timpul. Dumnezeu să vă binecuvânteze cu copii frumoși, sănătoși și să nu uitați niciodată de noi, să ne mai chemați în goste, în ospiție. Vrem să vă vedem tot timpul așa bucuroși și Dumnezeu să vă fie cu voi, casă de piatră, multă fericire. Amin. N-am cuvinte ca să spun cât ești Tu, Doamne, de bun. Te-ai plecat spre mine, m-ai mântuit. Mi-ai luat povara grea, ai dus-o la Golgota și mi-ai dat în schimb pacea Ta. Cântăm cu toții! Cel mai minunat, ești al lumii împărat, de aceea eu îți cânt slavă neîncetat. Dai lumină zorilor, strălucire stelelor, nimeni lume nu-i ca tine, puternic Domnului. Tu ești cel mai minunat, ești al lumii împărat, de aceea eu îți cânt slavă neîncetat. Dai lumină zorilor.
Slavă Domnului! Poporașul meu, poporașul meu, trezește-te! Poporașul meu, poporașul meu, trezește-te! Trezește-te, nu dormi! Iată, iată, vine mirele! Aleluia! Trezește-te, nu dormi! Iată, iată, vine mirele! Viața-i naturată, Duhul cel veslavă, Duhul sfânt! Viața-i naturată, Duhul cel veslavă, Duhul sfânt! Aleluia! Căci de mult eu tot aștept, a mea nuntă ca să o încep. Căci de mult eu tot aștept, a mea nuntă ca să o încep. Și-am să stau la masă cu a mea mireasă, aleasă sus în cer. Și-am să stau la masă cu a mea mireasă, aleasă sus în cer. Aleluia! Și-am să-i cânt din harfe vii cele mai frumoase melodii. Aleluia! Și-am să-i cânt din harfe vii cele mai frumoase melodii. Slavă Domnului! Through waters and charms my soul will imbibe. I follow your voice straight into the dark. Jesus, my captain, my soul's trusted Lord. All my allegiance is rightfully yours. Like the wind, God is before me, and I'll guide this open sea. Like the stars, your word will align my voyage and remind me where I've been and where I am going. Care este versetul de aur al Bibliei și unde se află? Și vreau să-l recitați frumos. Spuneți! Care? Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul său fiu, ca oricine crede în el, să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Ioan 3:16, corect. O să plecați acasă cu un cadou și o să-l puneți acolo în cameră la dumneavoastră și la soție și o să miroasă frumos. Așa că, felicitări! Ce mărime poartă mireasa la pantof? Ați ridicat amândouă. Spune un număr de la 1 până la 10. 8. 16. Care pică 16? Aceea câștigă. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, numărul 8, da? Nu contează. Ia cadou și scoate-l ca să vedem ce cadou ai câștigat. O cutiuță în care să spui tu acolo banii pentru săraci. Adeseori în gânduri și mă găsesc departe în trecut, în casa unde mama face focul, în casa bună unde am crescut. Și îmi aduc cu drag eu azi aminte cu mama. Găsesc în lume ascuvinte
mamă, ce mult eu te iubesc. Tot ce-a fost frumos odată, n-am să uit eu niciodată. Tu ești tot în viața mea. Să-ți dea Domnul sănătate, din belșug să-ți dăruiască binecuvântarea sa. Mamă, grădina împodobită cu lalele, crin și trandafiri, bunătatea ta necontenită întrecută orice mărgini. Dumnezeu acum să-ți dăruiască mult belșug de har și mângâieri. Ție, mamă scumpă, ce văzut ai, atâtea lacrimi multe și dureri. Mamă, ce scumpă-mi ești tu, mamă, mamă, ce mult eu te iubesc. Tot ce-a fost frumos odată, n-am să uit eu niciodată. Tu ești tot în viața mea. Să-ți dea Domnul sănătate, din belșug să-ți dăruiască binecuvântarea sa. Mamă, ce scumpă-mi ești o mamă, mamă, ce mult eu te iubesc. Tot ce-a fost frumos odată, n-am să uit eu niciodată. Tu ești tot în viața mea. Să-ți dea Domnul sănătate, din belșug să-ți dăruiască binecuvântarea sa. Mamă, ce scumpă-mi ești o mamă, mamă, ce mult eu te iubesc. Tot ce-a fost frumos odată, n-am să uit eu niciodată. Tu ești tot în viața mea. Să-ți dea Domnul sănătate, din belșug să-ți dăruiască binecuvântarea sa. Amin, Domnul să vă binecuvinteze. Simone, spune-mi tu, dacă mă iubești, oile să mi le păzești. Simone, spune-mi tu, dacă mă iubești, oile să mi le păzești. Căci mi-am lăsat urma să-mi urmeze urma, pribegind printre munți și prin văi. Pe cărări spinoase, văi întunecoase, alungată de vrăjmașii mei. Simone, spune-mi tu, dacă mă iubești, oile să mi le păzești. Simone, spune-mi tu, dacă mă iubești,